Astăzi vin din nou la voi cu un subiect de mare actualitate, zic eu, și anume parfumuri de plajă. Da, deși nu mai sunt multe săptămâni până se termină perioada aceasta a vacanțelor, totuși eu zic că în perioada aceasta foarte multă lume merge, după cum spuneam, în vacanță, la mare, la plajă. De aceea m-am gândit că ar fi o idee bună să vin la voi cu o selecție de parfumuri de plajă. Da, am aici parfumurile lângă mine, sunt destul de multe, așa că o să trec repede prin ele, plus că nici nu am foarte mult timp la dispoziție și de asemenea le-ați tot văzut în videoclipurile mele de nenumărate ori de-a lungul timpului. Bun, o să încep cu un parfum foarte interesant, o combinație de parfum marin și ceva ușor dulce, gurmand, aș zice, și anume acest Șan d'Extase de la Nina Ricci, care este un parfum, după cum vă spuneam, acvatic, marin, sărat, dar în același timp are și o combinație de note dulci, de vanilie și caramel. Mă duce puțin gândul la caramel sărat, chiar la un desert cu caramel sărat servit pe o terasă undeva pe malul mării. Foarte interesant parfumul. Are și deschiderea aceea ușor spice de la ghimbir și piper roz. Foarte drăguț, foarte interesant. Din câte știu, este un parfum discontinuat. Mă bucur că l-am în colecția mea. La început nu a fost favoritul meu, dar acum îmi place chiar foarte mult. Ok, mai departe, următorul parfum despre care vorbim este acest Idol Aura de la Lancôme. Îmi place foarte mult. Sunt la a doua sticlă. Este un parfum cu vanilie sărată, atât de drăguță, feminină, diafană. Bine, într-adevăr, parfumurile despre care vorbesc astăzi, după mine, nu se potrivesc neapărat, nu știu, pe caniculă, vara, în amiază. De aceea le-am și intitulat parfumuri de plajă, în special seara, dacă mergeți, v-am zis, la o terasă sau vă plimbați pe malul mării. Se potrivesc foarte bine genul acesta de parfumuri cu vanilii, sărate, acvatice, ozonice și așa mai departe. Da, știți foarte bine, vi l-am arătat pe acest Idol Aura de foarte multe ori, așa că da, foarte frumos. Bun, următorul parfum despre care vorbim tot în aceeași idee, dar fără vanilie, mai degrabă un parfum floral, sărat, dar și un pic citric, aș zice, este acest Ocean di Gioia de la Giorgio Armani. La fel sunt la a doua sticlă, îmi place enorm de mult. O să zic că este unul dintre parfumurile mele semnătură, atât de mult îmi place. Da, este la fel feminin, diafan, plăcut. Se simte aerul acela sărat de mare, dar e și proaspăt, în același timp proaspăt, moscat. Un pic fructat de la ceva citrice și de asemenea are și o notă de pară, dar nu este para aceea, nu știu, foarte coaptă, dulce, gurmandă, nu, este o pară proaspătă, mai degrabă aș zice. Da, foarte frumos și el la fel, v-am înnebunit cu el, îmi place mult de tot. Mai departe, următorul parfum este ceva mai dulce, într-adevăr, la fel pe acesta l-aș purta vara, dar seara, neapărat seara și v-am zis, la o plimbare pe malul mării sau la o terasă merge foarte bine. Vorbesc despre Olympia Legend de la Paco Rabanne. V-am zis, este vanilia aceea sărată, păstrează vanilia sărată din Olympia, dar e ceva mai gurmandă oarecum. Are ceva fructe, prune și caise și merge oarecum în zona de, nu știu, desert. Poate un desert la fel servit undeva la o terasă acolo pe malul mării. Având și partea aceea gurmandă, are și o parte care mă duce oarecum cu gândul la ceva, nu știu, ciocolată, iar și caramel sărat pe acolo. Știu că are și o notă de nisip. Da, într-adevăr se simte cumva vibe-ul acela de briză, briza sărată a mării, aș zice. Foarte drăguț și el. Mai departe, următorul parfum despre care vorbim este clar un parfum sărat, ozonic, destul de ciudățel. Un parfum pe care eu l-aș purta vara doar pe plajă, într-o plimbare seara.
În rest, pe caniculă nu prea l-aș purta și vorbesc despre Womanity de la Mugler. Este într-adevăr un parfum destul de ciudățel. Un parfum cu smochină, un parfum sarat, cu caviar, are și frunze de smochin. Da, este un parfum care Bertolt te duce gândul la ceva feminin, dar, am zis, este ciudățel. Clar, nu va fi pe placul tuturor. Da, eu sunt cumva între cu el. Am momente când îmi place destul de mult și am momente când nu prea mă îndrept neapărat spre el, dar mă bucur că l-am în colecție. Și v-am zis doar așa, într-adevăr, la mare. Nu am avut încă ocazia, dar îmi pare rău pentru zgomotul de afară, dar am lăsat geamul deschis pentru că este foarte, foarte cald. Da, la mare aș încerca să-l port. Bun, mai departe, următorul parfum despre care vorbim este tot așa un parfum cu vanilie. De data aceasta nu este neapărat sărat, este mai degrabă un parfum care te-ar putea duce până la un desert cu cocos și vanilie și vorbesc despre Coco Vanille de la Mancera. Da, este într-adevăr ca un desert, ce sună ciudat. Ok. Este destul de dulce, dar în același timp are și o parte proaspătă. Nu e genul acela de parfum dulce gurmand, prea dulce, nu. Poate fi purtat vara, fără probleme, în special în seriile de vară, deși eu l-am purtat și, nu știu, dimineața când am plecat de acasă, dar în seriile de vară, iarăși la o plimbare, pe malul mării, la o terasă, că v-am înnebunit cu expresiile acestea, este foarte potrivit, persistă foarte bine. Combinație de vanilie cu cocos și are și ceva floare de tiare pe acolo, este demențial. Ok, un parfum pe care îmi dau seama că nu prea l-am purtat vara aceasta. Cred că ar trebui să-l scot mai în față, să-l mai port. Este iarăși un parfum cu o vanilie sărată, fără cocos de data aceasta, și vorbesc despre acest Vanilla Vibes de la Juliet Hezegan. Da, cam atât de consumat, dar v-am zis mai mult din anii trecuți, anul acesta nu prea am apucat să-l port. Și nu știu de ce, pentru că e foarte frumos și îmi place. Iarăși vanilia aceea sărată, un pic florală de la nota aceea de orhidee și pe o bază moscată, un pic lemnoasă. Este un parfum perfect unisex și da, îl văd potrivit și pe un bărbat. Și da, mă duce gândul la mare, la apa sărată a mării, chiar e sărat. La o lagună albastră, exact cum arată sticla aceasta, se potrivește foarte bine degradeul acesta cu albastru și albastru mării și, v-am zis, plaja cumva. Da, foarte frumos și v-am zis, trebuie să scot la purtare vara aceasta cât încă nu s-a sfârșit. Ok, mergem mai departe la următorul parfum, care este de fapt un body spray de la Sol de Janeiro Brazilian Crush Cerosa 62, un parfum care miroase a fistic și caramel sărat, la fel foarte potrivit în perioada aceasta a verii, o să mă și dau cu el. Vai, foarte frumos, la fel se simte cumva sărat, la fel mă duce gândul la o plajă, la o terasă unde se servesc acolo tot felul de deserturi delicioase cu fistic, cu vanilie, cu cocos. Foarte mult îmi place. Îl am deja și pe el de ceva ani. Am consumat din el, nu exagerat de mult, dar pe acesta îl port cam tot anul când am chef de el, dar, într-adevăr, ca vibe se potrivește cel mai bine vara. Ok, mergem mai departe la următorul parfum, care tot așa e un parfum care numele său nu te aduce neapărat cu gândul la vară. Vorbesc despre acest Narciso Ambre de la Narciso Rodriguez, pentru că te gândești ambră, parfumurile ambrate se potrivesc mai degrabă toamna, nu neapărat vara la mare, dar nu este nici pe departe așa. Să știți că este un parfum tot așa care are acel iz tropical de la frangipani și cred că ylang ylang avea și da, într-adevăr se simt florile galbene, se simte izul acela tropical, floral, moscat, proaspăt,
dar și un pic dulce de la vanilie, parcă da. Foarte drăguț și el. Bine, eu îl folosesc și în perioada de tranziție între vară și toamnă, da? Și ca parfum de plajă, seara purtat pe malul mării, merge foarte bine. Ok, continuăm mai departe cu următorul parfum și anume, de data aceasta avem iarăși o combinație de flori galbene cu ceva cocos și vanilie și vorbesc despre acest Dolce Garden de la Dolce & Gabbana, la fel foarte frumos și el. La fel mă duce gândul la... nu știu de ce am venit să tușesc, cred că de la parfum. Ok. Da, iarăși o vanilie dulce, v-am zis, care duce gândul la ceva tropical, ceva, bine, fructe, din câte știu, nu are, dar se simt ceva flori tropicale, într-adevăr, se simte la fel frangipani și ilang ilang, se simte cocosul, se simte vanilia. Da, îmi place foarte mult și, de asemenea, e un pic amărui de la, cred că, migdală are. La fel, pe total, mă duce și el cu gândul oarecum la un desert, dar e ceva mai floral, nu știu, în comparație cu Coco Vanille, de exemplu. Acela, într-adevăr, e și mai gurmand. În schimb, acest Dolce Garden, deși are combinația de cocos și vanilie, e ceva mai floral. Floral, ușor migdalat. Da, foarte drăguț și el și potrivit pentru vară, pentru plajă, pentru plimbări. Bun, și am ajuns, cred, și la ultimele două parfumuri. Am așa, două parfumuri cu iz destul de marin, cumva, care te duc pe total cu gândul la briza mării. Prima dată ar fi acest Salty Breeze de la Autobiography, care se inspiră din Wood Sage and Sea Salt de la Jo Malone. Îmi place foarte mult. Se simte sărat, se simte așa cumva în același timp plăcut. Este un parfum marin, dar nu este parfumul acela marin, cum este, v-am mai zis, Thalassotherapy sau Rem de la Reminiscence. Nu merge în zona aceea, eu cam fug de genul acela de parfumuri. L-am avut pe Thalassotherapy și l-am dat, în schimb acesta, da, e pe gustul meu. Îmi place foarte mult, îmi place și originalul. Și mă bucur că am acest parfum inspirat. Foarte frumos. Da, chiar te duci gândul la briza mării. Și chiar dacă nu ajung pe plajă, nu știu, în următoarele săptămâni, totuși, clar, când miros acest parfum, când îl port, mă duce cu gândul exact acolo. Și ultimul parfum despre care vorbim este acest Stellar Oud de la Hadlage, care se inspiră din Orto Parisi Megamar. Și acesta îmi place foarte mult. Iar și același lucru te duce gândul la un parfum acvatic, pentru că da, este un parfum acvatic, dar te duce gândul la briza mării, nu neapărat la, am zis, apa mării în sine, la, nu știu, alge, pești și așa mai departe, nu. Cum mă duce gândul, iarăși, parfumul menționat mai devreme, Thalassotherapy. Nu, în schimb acesta, da, mă duce clar cu gândul la briza sărată a mării. Foarte frumos. E cumva așa lemnos, nu pot să zic că simt neapărat miros de ud sau... Da, nu pot să zic că simt neapărat udul, stați să mă dau aici cu el, dar nu. Da, nu știu, e un ud proaspăt sărat, clar, care merge foarte bine vara, iarăși v-am zis, la mare, vacanță. Este superb, superb, pur și simplu. Îmi plac ambele în această gamă. Și Stellar Musk, parcă, da, și Stellar Oud. Da, și cam astea au fost parfumurile de plajă despre care am vrut să vorbim astăzi. Lăsați-mi și voi în comentarii, desigur, ce parfumuri, dacă intenționați să mergeți la plajă sau ați fost deja, ce parfumuri purtați voi la plajă. Cam atât pentru astăzi. Pentru următoarele săptămâni plănuiesc să fac așa un haul și nu știu, să mai vedem. Știu cum aveam câteva idei de videoclipuri în minte.
Mă gândeam să filmez poate parfumuri gurmande pentru vară și de asemenea mi-ar plăcea să mai fac un top descoperiri ale acestei veri. Da, cam atât pentru astăzi. Vă pup și ne vedem foarte curând la un nou video. Pa, pa!